Iată cum se află a treia zi de primăvară în Sfântul Munte. Aici este casa veche, birourile vechi de sute de ani, unde au fost ocupați de turci. Aici, în partea la vale, au stat turcii, iar aici, de la deal, unde e geamul ăsta, singurul stat greci. Înăuntru este o inscripție scris pe perete, în turcă, în arabă și în greacă. Paza de coastă. Iată. Încă pe Aton mai este zăpadă. Deci suntem a treia zi de primăvară. Până acum a fost frig. Iată, aici în vale se vede Chinotita, de Parlamentul. Da. Acum deja au început a înverzi și copaci. Aici iar este o casă veche. Părinte ăsta. Da. Aici este o clădire, deci o chelie mare a sârbilor. Sârbii au foarte multe clădiri frumoase la sat, dar puțini, foarte puțini. Dar locuiește un călugăr în toată clădirea asta, care are grijă de ea. Da, aici e grădina lui Părintele Gavril, un fel de mazăre. Ia uitați, deci Aton încă mai este zăpadă. Da. Aici, în curtea lui Părintele, se vede un camelia roșu. Urcăm acum în grădina la Părintele. Uitați, aici am aranjat pentru roșii și pentru pastai. Și par pentru roșii vrea să le pui piața. Deci că este mai bine așa. Aici are găinuțele. Ai găinuțele Părintele. Are câteva găinuțe aici. Da. Aici are motocultorul. Aici via. Da. Sus aici este o clădire. Tot a sârbilor care stă să cadă. Este în Paragin. Da. Aici are un părinte român. Un părinte român care stă sus. Da, asta e grădinăța.